Chiar dacă dintr-un motiv sau altul Alina și Bogdan nu s-au putut apropia unul de celălalt, susținătorii lor merită niște explicații pe care Alina e gata să le ofere. Eu nu am orgolii, nu am avut orgolii în privința lui Bogdan. Pur și simplu, în acele zile mi se părea normal să comunic cu el, să petrecem timp împreună, ceea ce s-a și întâmplat. Așa poți cunoaște o persoană. Dacă cineva considera că ar fi trebuit să fiu mai dulce decât am fost sau, nu știu, să-i sară în brațe, să fac gesturi mult mai multe decât am făcut, am simțit că era nevoie în alea 3-4 zile să decurgă lucrurile de la sine. N-a avut răbdarea necesară, iar pe mine băieții fără răbdare mă sperie. Consider că răbdarea e cea mai importantă și dacă tu nu ai răbdare să cunoști o persoană în faza asta foarte scurtă, nu cred că vei avea răbdare mai departe. Asta e nesemnată, începe frumos. Păi și ce, vrei să o citesc? Nu, să o citesc pentru tine. Aoleu, a dat cu tine de pământ. Au dat. Bravo. Au dat cu mine de pământ. Ai răspuns la întrebare pentru cine? Tu n-ai venit, el n-a venit pentru nimeni. N-am spus asta, păi... dar ele cred că nu. Nu au dreptate. Un pic. Zic, care e picul ăla care... Te caută cu privirea. Am văzut. Mamă, dar asta m-a lovit, că urât, Bogdane. Păi a fost un gest urât din partea ta și știi de ce? Pentru că dacă voiai să o ai pe Ana la date, puteai să mai ceri încă 20 de date-uri cu Ana. Eu de asta ți-am lăsat posibilitatea să alegi. Ca să văd cum reacționezi. Și am văzut cum ai reacționat. Pentru că eu să fi fost pus în situația de a alege, n-aș fi ales pe altcineva. Pentru că era un date într-una. Și dacă într-adevăr mă urai atât de mult și nu voiai să... Și nu voiai să mergi la date, puteai să spui, îmi doresc să merg la date cu altcineva, dar doar dacă Alina are posibilitatea și ea să meargă. Dacă erau cuvintele astea din gura ta spuse, nu să cer eu, știi că eu am cerut date-ul. Erai de aplauze, îți făceam, crede-mă. Eram, nu, ce să mai, n-am făcut. Da, așa mi s-a părut lipsă de respect și de bun simț față de mine. Urât, Bogdane, era greu să mergi la date-ul câștigat împreună și să vorbiți ca doi oameni maturi. Ce să vorbim, Alina, că am tot vorbit ca doi oameni maturi. Wow! Păi, am tot vorbit, Alina, și eu văd că am vorbit în zadar. Ce ai vorbit în zadar? Păi, ce am vorbit până acum? Am zis atunci cum simt și ce simt și așa mai dacă departe. Dacă până la 34 de ani nu ai înțeles și nu alegi și încă alegi calea ușoară care se și oferă. N-am ales calea ușoară. Eram afară, poate era altă situație. Ai ales alternativa, n-ai ales calea ușoară. N-am ales nici alternativa. Care de obicei ușor se și duce, ce să zic. Dar e dificil la Lina, poate pentru că nu are experiența. Eu cred că am rămas constantă în toată perioada. Chiar dacă tu... Prea constantă. De ce ai râs? De ce ai râs? Prea da, constantă. Prea constantă, da? Ia spune care ar fi fost dorința și ta să plac, fac. Și frate, certurile astea cu tine, nu știu. Care cert? De cum le tot cerți cu toată lumea, nu știu de ce. Lumea se certă cu mine. Și cel puțin dintre fete. Unele nu mă înghit că mă plac mamele, altele nu mă înghit din gelozie, altele din frustrare și așa mai departe. Și ai fost rece, Alina, și ai fost distantă. Da, uite, sunt cuvintele... Nu sunt cuvintele, sunt cuvintele spuse de mine și văzute de mine și lucruri văzute de mine și ca chestii... Ca de exemplu. Tu știi cum am văzut și cum mă vedeam așa, cum umblam după tine, poc, peste tot, pe iar unde continui. Erai. Dar cine te punea să vii după mine? Și eu am zis chestia asta, nu eu zis chestia asta, n-a zis-o nimeni. Ba da. Pentru că... Alina, eu înainte am zis chestia asta prima dată, nu a zis-o nimeni. Nu a zis-o nimeni înainte, eu am zis-o prima, da. Prima. Eu am zis-o prima. Tu cred că ai fi vrut să, nu știu, să fug după tine o lună de zile, Alina. Eu așa am avut impresie. Așa am avut impresie. Nu. Ok. Greșeala mea, ce să mai fac? Fetele sunt aici toate, Bogdan este aici, tot. Alina, îți pare rău că n-ai insistat mai mult? Că n-a durat mai mult procesul acesta de curtare? A făcut ce a simțit, așa că sunt de acord cu Alina. Păi părea așa un pic că
îi reproșai? Pentru sau, mă rog, că el așa îmi reproșa văzut. Mie în același timp că nu... că am fost rece, da. Și atunci am spus în 4 zile, mi s-a părut că am făcut suficient în alea 4 zile. Dacă nu ai, îi meresesem pe principiu, dacă nu are răbdare în perioada asta mică de cunoaștere și știind în ce situație sunt eu, cu siguranță nici mai departe nu, nu se poate crea ceva. Pentru că am nevoie de un băiat răbdător. Și nu îi ceream să stea o lună după mine, cu siguranță, dar mi-aș fi dorit să fie mai înțelegător și să nu ia tot atât de dramatic. Bogdan, ce zici de... Ce să mă zic, nu știu. Această declarație. Mă rog, acum... Nu știu. E cumva post-factum, pentru că... Da. Mi-a plăcut la început, am încercat, nu s-a putut. Mai mult de atât. Dar am văzut că unul dintre argumentele în discuția voastră a fost ăsta, mă rog, de fapt, o întrebare. De ce te tot cerți cu toată lumea? Așa am impresia, nu știu, așa am avut impresia și nu-mi plac chestiile astea. Nu știu, am impresia că toate fetele împotriva ei și eu împotriva tuturor. Așa mi se pare. Eu consider că am evitat pe cât posibil conflictele, da. Chiar și atunci, da. Așa este. Și în direct am spus că vreau să închid orice subiect și să trecem peste. De câte ori există o ceartă, nu continui eu, nu sunt eu. Aș vrea să știu de câte ori au fost materiale în care eu vorbeam despre fete și câte materiale au fost în care fetele vorbeau despre mine și aici. Tu vii și injectezi, dai foc. Da, e proporția, e unul la, nu știu,